România în direct cu Cătălin Striblea la Europa FM. Bun găsit, bine ați venit la cea mai importantă dezbatere din România. Uneori îl înțeleg pe Ciprian, cel care ne-a sunat ieri să ne spună că pleacă din țară. Salut, Ciprian. Hai să-ți mai dăm motive de plecat din țară. Cred că ideea de administrație publică corectă în țara noastră a primit o lovitură în ultimele ore. Premierul Câțu l-a schimbat din funcție pe Octavian Berceanu, șeful gărzii de mediu. Astăzi domnul Câțu și-a explicat schimbarea spunând că toți cei numiți politic trebuie schimbați. Și potrivit legilor din România, legilor politice din România, dar poate și de prin alte părți, domnul Câțu are dreptate. Până la urmă, partidele sunt datoare să guverneze cu oamenii lor după priceperea lor. Doar că noi nu am predat România în gestiune PNL-ului pe o perioadă de asta de timp nedeterminată. Atunci când acest partid a venit la putere, el a trebuit să-și numească oameni în mod evident, dar numirile sunt făcute în interes public. Căci interesul public e mai sus decât orice interes de partid. Așa că această schimbare de astăzi, eu nu o judec prin chestiuni de partid pe care pot să le înțeleg și prin chestiuni de guvernare, ci o judec din prisma interesului public. Dar, de fapt, ce spune interesul public și de ce destituirea acestui funcționar a stârnit o revoltă și emoție mare în rândul multor români? Poate pentru că în Octavian Berceanu foarte mulți dintre noi au văzut normalitate și speranță. După numirea lui Berceanu în funcție, am văzut că în România intră mii de tone de gunoi care nu are ce căuta aici. Am văzut că există un sistem care a fost nestingherit în aducerea unor mizerii mortale în România. Am văzut că un om poate alerga la propriu să oprească focurile alea ucigașe din jurul Bucureștiului. Dar poate am văzut ceva mai mult. Eu, unul, nu cred în oameni providențiali, dar îmi place să văd când cineva le dă curaj oamenilor, da? Și tocmai asta a făcut Berceanu. I-a scos din amorțire și din frică pe unii dintre comisarii care astfel și-au regăsit menirea, aceea de a lucra în folosul public. De asta a fost importantă numirea lui. Ce se va întâmpla mai departe? Păi hai să vedem. E de ajuns să ascultăm ce a declarat domnul Berceanu în această dimineață în deșteptare. E vorba de a facilita activitatea unor companii, de a pune presiune pe alte companii care reprezintă competiție, de a amenda sau nu primăriile. Cam așa au stat lucrurile. Pur și simplu zona infracțională, zona politică și-a pus foarte, foarte mult amprenta pe activitatea gărzii de mediu. Dorința este de a se reveni exact la același nivel, la ce s-a întâmplat până să ajung la garda de mediu, astfel încât comisarii să fie niște paiete și să controleze doar ce dictează politicul sau o parte din zona infracțională reprezentată de politic. Există o mafie a gunoaielor, cum spune presa? Categoric. Și una foarte puternică. Da. Domnul Berceanu, în dialog cu Vlad Petreanu în această dimineață. Vedeți despre ce e vorba? Mafie, baron locali, anchete, știți despre ce e vorba aici. De capturarea statului pentru afaceri de mediu. Dar e mai grav de atât. Mulți dintre liderii politici sunt dispuși să ne lase otrăviți, murdăriți, fără aer, fără păduri, fără apă. Am o veste proastă pentru liderii ăștia politici. Astea sunt lucruri care vă omoară și pe voi, nu numai pe noi. Și încă ceva. Niciodată nu am văzut un congres atât de destructiv precum cel al PNL-ului. Niciodată împărțirea puterii nu a fost mai toxică. S-a renunțat la multe principii, s-a vândut și s-a cumpărat tot, și aici nici măcar nu mă refer la desființarea coaliției de guvernare, ci la tranzacționarea bunăstării și societății noastre și sănătății noastre, dacă vreți. E ca și ieri, când am vorbit de bătaia aplicată lui Boșutar, Dragolea și Radu Mocanu. Mafia aceea care i-a bătut pe oamenii ăștia, asta e, care vine acum peste funcții. Și o să vă rog, dacă sunteți lucrători în funcția publică, să ne povestiți astăzi cum stă treaba. 0372069599.
Cum percepeți destituirea lui Octavian Berceanu? Ar fi trebuit premierul să treacă de apartenența sa politică și să-l păstreze în funcție? De ce funcționează sistemul de numiri politice de maniera asta în România? Și ce cheie de rezolvare i-ați da? 0372069599. Hai să pornim dezbaterea și să-l auzim întâi pe Cristi. Zic bine? Salut! Bună ziua! Da. Nu cu mult timp în urmă, să spunem undeva la 11 ani, am lucrat și la instituție de stat, la un corp de control. Un an de zile trăgeam linie și erau lejer peste 200.000 de euro bani care se recuperau la buget în urma controlurilor pe care le făceam. Bineînțeles, asta e clar. Suma asta e mult prea mică în comparație cu ce se întâmplă aici. Din punctul meu de vedere, trăind în sistemul ăsta oarecum o bună perioadă de timp, cred că a fost mai mult o scăpare. Faptul că domnul a reușit să realizeze tot ce a realizat. A fost o greșeală. Da. A scăpat. Cum de a reușit atât de mult? Păi cum de am fost atât de neglijent? Din fericire, eu așa o văd. Da. Doamne ferește, păcat că se întâmplă așa și păcat că oamenii care pot să facă o treabă faină, bună și care totuși se dea un pic de respiro nouă cetățenilor, sunt imediat închiși. Li se închid toate porțile, toate ușile și li se bagă mâinile în buzunar. Nu știu, totul parcă e prea pe față. A început să fie din ce în ce mai pe față. Și practic, la un moment dat, ajuns să-ți fie teamă de orice din jurul tău, că zici, bă, ce să mă duc să fac o plângere penală, să ce? Că dacă cineva totuși vorbește și eu mă stărui degeaba și până la urmă tot nu se rezolvă nimic. Lucrul care, de altfel, din mai multe puncte de vedere, în mai multe spețe, în România, chiar așa se întâmplă și chiar așa au loc lucrurile. Pare rău pentru domnul Berceanu, doresc multă sănătate și... Spune-mi un lucru. Așa a fost să fie. Câtă vreme ai lucrat, ai putut să-ți faci treaba corect? Da, asta e foarte interesant. La noi nu a existat niciodată așa ceva. Pentru că după noi veneau altfel de instituții, veneau alte instituții care ne verificau și pe noi. Adică, practic, în plaja de ani, da? Erau posibil să intre chiar și o bucată de perioadă pe care noi am controlat-o. Și dacă cei deasupra noastră găseau nereguli, ziceau, băi, dar ăsta a fost chiar, cum de n-a văzut? După aceea aveam noi probleme. Iar din lucrurile decurgând așa, nici la mine, nici la colegii mei, niciodată nimeni nu a îndrăznit să sune, să spună, vezi, când te duci în județul ăla, directorul de acolo este de la, la sfârșitul mai moale. Ce controlați voi? Dacă poți să spui, ce, așa, la modul general. Niște instituții de stat. Niște instituții de stat, am înțeles. Da, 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 erau ceva național, eram un corp național și mergeam și controlam niște instituții de stat. Nu s-a întâmplat și se făceau debite mari. Dar am înțeles. Și banii aceia se recuperau. Dar cei de la fața locului vă spuneau, las cam eu unde să sun? Nu. Nu? Asta, deci pentru mine, da, e uimitor. Nu, nu îndrăznea nimeni. Pentru că știau că în secunda 2, eu ca ins, aveam puterea mea ca om și ca demnitate să-l fac una cu pământul. Da. Prin acte vorbind. Și ok, de acord cu tine și felicitări, e ceea ce ne-am dorit din România. Spui că asta s-a întâmplat în urmă cu 10 ani, da? Astăzi, da. Instituția, așa cum o știi tu, că fiecare dintre noi mai știe ce s-a întâmplat. Adică la fel de bine funcționează. Da, da. Dar, nu știu, m-ai făcut curios, nu, deci. Da. Concluzia e simplă. E clar că unde sunt interese de sume pe care nici nu putem să le pronunțăm, acolo lucrurile nu mai decurg cum trebuie. În locuri unde sumele sunt pentru ei decente și umane, toți oamenii poate să funcționeze perfect, nu ești deranjat cu nimic. Probabil că, într-adevăr, la un moment dat, dacă aș fi fost împins de la spate sau niște lucruri n-ar fi decurs uman cum mi-aș fi dorit, mai mult ca sigur îmi dădeam de nișea. Îți mulțumesc tare mult, Cristi. Sumele mici
Am înțeles, bun, era pe sume mai mici. Deci unde sunt controle mici, mafia nu se bagă. 0372069599, vorbim despre demiterea lui Octavian Berceanu. Ca societate și ca oameni, cum percepeți ceea ce se întâmplă? Poate așa e normal, vor spune unii. Până la urmă, PNL e responsabil, poate vine domnul acela director interimar și arată că e mult mai tare ca Berceanu, nu? Asta ar trebui să se întâmple. De fapt, chiar asta ar fi logica, nu? Poate unii consideră că Berceanu a fost slab. Claudiu, salut, ești la România în direct. Salut, Cătălin. Bună ziua și ascultătorilor tăi. Nu știu dacă cine vine întâmplător, cine vine în locul domnului Berceanu. Eu sunt chiar din zona de acolo și... Din zona de unde? Știu, se ocupă firma. Știți și dumneavoastră cine este propus? A, din zona de la Jegălia, de la de unde e domnul acesta la... interimar. Da. Da, da, da. Hai că dacă nu știe toată lumea... Domnul ăsta interimar s-a ocupat și s-a ocupat cu prelucrarea lemnului. Mai ales din zona de acolo, lemn de bloc, care nu prea mai există. E fiul primarului, deci directorul interimar sau cel care a preluat conducerea de acolo, e fiul unui primar PNL. Și, mă rog, acum nu știu dacă destituirea a fost făcută pentru el, poate e un om foarte capabil. Asta apropo de faptul că cine o să vină o să fie mai bine. Nu prea, asta nu prea crezi. Nu, dacă eu știu de acolo, din zonă, din acolo, cine nu cunoaște, știți cum e, în alte părți, visăm și noi. Dar, apropo de ce s-a întâmplat cu domnul Berceanu, e nota ce s-a întâmplat și cu domnul Voiculescu, și cu domnul de la transporturi, când stă pe limbă, și tot așa, care cât de cât, cel puțin cum percepeam noi opinia publică, mai făceau ceva, au deranjat multe mafii. Și nu mai își recuperează toate teritoriile înapoi. Asta am fac. Bun. Cum ar fi trebuit să procedeze? Lumea ar fi trebuit ca lumea să nu uite, că românii uită repede. Și eu am un principiu, în general, dacă vezi ceva, sună. Dacă sună cât mai mult, că s-a tăiat curentul, că a luat foc, că vezi ceva. Dar românul e nepăsător, se uită și pleacă. Astăzi, după lanțul ăsta de evenimente, oamenii aia care filmau, omul ăsta care e dat afară, mai ai curaj să suni? Păi de ce să nu sun? Eu sun. De ce credeți că... Până nu ajungi la... Lumea așa crede. Trebuie să ajungi într-o instanță, să depui mărturie. Abia atunci, să zicem că poți să ai probleme eventual. Da, așa, de ce să dai un telefon și să spui că, spre exemplu, undeva e fum, că se arde deșeul sau miroase urât, că nu știu ce, s-a îngropat ca la Zmărdan cadavre și chestii de genul care deranjează toată lumea. De ce să stăm și să înghițim și să așteptăm să vină cine? Cine asta va fi? Cine să ne facă dreptate? Nu știu cine o să ne facă dreptate. Uite, multă lume dacă crede... Dacă noi acceptăm, normal că e o vorbă pe care nu o pot spune la radio. Te calcă pe gât și mai tare dacă tu stai jos acolo și nu zici nimic. Mulțumesc tare mult, Claudiu. Uite, primul test pentru directorul interimar și pentru conducerea interimară. Nu le vor apărea sau nu vor apărea din nou focurile în jurul Bucureștiului? Mai merge cineva să le stingă și dacă da, cum o să procedeze? Căci domnul Berceanu spunea că e o mafie întreagă acolo, că sunt companii care susțin afacerea asta, că a existat protecție politică, că s-a făcut sub ochii poliției toată treaba asta. Sorin, salutare, ești la România în direct. Salut, Cătălin. Cum a întrebat cum o percepem noi, românii, această schimbare. Deși aici nu este cazul, ar merge pe deviza schimbăm incompetenții voștri cu incompetenții noștri. Spun acest lucru pentru că de foarte multe ori s-a dovedit că numirile în funcții și, din păcate, în funcții executive, în funcție unde trebuie să faci ceva, sunt numiți numai pe criterii politice. Bun, asta deci, nu e... Lucru... Nu știu cum să procedăm altfel.
Ama, uite păi că s-a întâmplat ca o numire politică să fie una mai răsărită, adică... Perfect, perfect. Și da, mergând în ideea asta, de ce dacă este de la USR nu mai este bun la mediu? Numai pentru că domnul Cîțu vrea să schimbe la toate eșaloanele... Știi de ce nu mai este bun la mediu? Că dacă... poate îl mai lăsa o lună, două, pentru că e un congres peste trei zile. De aia nu mai e domnule, bun. Eu așa bănesc. Sigur că da. Deci țara arde și baba se piaptănă. Crește numărul de infectări. Economia merge cum este. Explodează, iar toată cei de la putere sunt focusați numai pe acest congres. Vă spun sincer că mine nu mă interesează cine este președinte la PNL. Pe mine mă interesează ca să cât de cât lucrurile să meargă pe făgașul normal. Pe ceea ce ei ne promit, nu pe ceea ce fac. Oprește-te o secundă. Au venit datele noi ale cazurilor de infectare, că tot ai spus. 6.789 de cazuri noi de persoane infectate cu SARS-CoV-2. 6.789. În București sunt 1048 și astăzi au fost, adică în ultimele 24 de ore, 129 de decese. Că tot ai pomenit, colegii mei, o să aducă toate datele astea la știri. Eu personal îmi fac griji pentru această evoluție, dar vă spun că dacă îl întrebați pe domnul Cîțu, Cîțu n-are în cap decât peste 3 zile am congres. Da, cred că întreg PNL-ul n-are în cap decât chestiunea asta și au tranzacționat România de câteva luni încoace. Au și rupt coaliția de guvernare. Nu uita că PNDL-ul ăla, sau cum, Doamne iartă-mă, să numește, tot pentru primari, tot pentru congres a fost făcut. Exact. Exact. Deci eu, cum să vă spun, am sperat că gata, au plecat, a plecat PSD-ul și a venit PNL-ul. Păi eu acum sunt ca cetățeanul turmentat din scrisoarea pe cu cine votez, domnule? Că nu mai am cu cine. Da. Deci vă spun, sunt siderat, am așa o, ca să nu zic scârbă, un gust amar, deci interzis, deși am cuvintele cu mine tot timpul, acum pur și simplu nu mai știu ce să mai spun. Decât atât, schimbăm proștii voștri cu proștii noștri, nu ești din cărți, nu rămâi, alții sunt, domnule, uite, de la Ministerul Transportului este foarte bun și interne. Probabil că a făcut facultatea de miniștri, deci nici într-o parte și nici în alta n-a demonstrat nimic. Dar demonstrează cu carnetul de partid. Ar trebui să se termine odată și să se meargă cu măcar la eșaloanele 2 și 3 pe principiul acției, domnule. Da. Părerea mea. Iată ce zicea domnul Cîțu, îți mulțumesc tare mult, Sorin. Ce zicea domnul Cîțu la Europa FM în luna ianuarie, când prelua guvernul ăsta, când, mă rog, se apucau de treabă? Vreau să fie foarte clar, pornim de la guvern, de la oameni pe care îi numim în guvern. Și vă spun clar și ferm, secretarii de stat, președinții de agenții, e adevărat, sunt numiri pe care le facem acum și sunt numiri politice. Dar în același timp va trebui să fie omul potrivit la locul potrivit, fără penali în funcții publice, fără conflicte de interese și profesioniști. Sunt trei criterii de la care nu abdic atunci când vor fi numiți acești oameni. Asta zicea. Premierul l-a mai afirmat atunci că e un guvern pe care îl girează și va trebui să fie populat de profesioniști. Da, uite aici, dilemă. Ce să faci dacă profesionistul era de la alt partid? Andrei, salut! Salut, Cătălin, mulțumesc mult pentru că am reușit să intru în direct. Ce se întâmplă? Eu am un vlog, deci sunt cam în aceeași situație cu băieții care și-au luat bătaie. Ei bine, eu am un vlog, mă deplasez în țară, este un vlog social în care mă duc, ajut oamenii, le ascult părerea și încerc să schimb câte ceva. Ei bine, acum, în luna mai, am filmat legat de un călugăr de la din județul Buzău. Crede-mă, acel monument, acea peșteră a călugărului Ambrozie, este monument UNESCO. Așa. Garda de mediu, văd că se lasă, vin oameni care nu au ce să caute acolo, nu schimbă nimic, deci dintr-un monument UNESCO s-a ajuns să fie gunoi. Iar ca să ajungi la acel monument, trebuie să parcurgi vreo două ore pe jos în pădure. Nu te supăra. Deci pădurile sunt tăiate într-un mod agresiv, nu numai acolo, e și în zona Rucărbran. Deci chestiile astea le spun pentru că, repet, mă plimb și okay, Îți dai seama că văd. Dar stau și mă întreb,
Și exact cum ai spus și tu mai devreme, aceste tăieri, aceste defrișări, aceste mafii, afaceri cu gunoiul, pentru că, cum s-a întâmplat și în cazul sectorului 1, nu sunt vreun susținător al niciunui primar, nu mă interesează culoarea politică, nu mă duc la vot. Mă mai duc la vot pentru că sunt dezamăgit. Am 32 de ani și sunt dezamăgit de clasa politică. Dar să mă iertă Dumnezeu, firmele, cum sunt controlate? Firmele care colectează gunoiul, nu are sens să le dăm numele. Pentru că și în sectorul 5 unde stau eu, tot timpul sunt probleme. Vin, auzi, vrei să-ți iau tot gunoiul și așa, dă șpagă. Dă și tu ceva acolo să-ți iau gunoiul, o frunză, o... Că na, sunt la curte, presupun că îți dai seama. Deci, garda de mediu trebuie să aibă un om capabil și nepătat din punct de vedere al mitei. Adică să nu primească mită, să fie un om vertical. Pentru că, adminteri, Bucureștiul și așa sufocat și cu, cum să spun... traficul care a ajuns la un nivel extraordinar de nasol și cu cum îi spune, transportul în comun. Eu am fost afectat de, eu am fost bătut de un șofer STB, s-a vehiculat și prin presă. Înțelegi? Deci nu avem controle făcute a la adică carte. Adică ce vrei tu să-mi spui? Că nici sub Berceanu lucrurile nu au mers atât de bine. Începuseră să miște. Începuseră să miște cât de cât. Începuseră să miște. Dar acum stau și mă întreb cine va veni după domnul Berceanu. Stai că zic imediat că mi-am notat aici. Domnul Alexandru Lucian Vasile este din martie. Așa, îți spun imediat. În 2012 a absolvit Facultatea de Silvicultură și Exploatare Forestieră a Universității Transilvania Brașov și a făcut un master în managementul ecosistemelor forestiere. În 2016 are și o diplomă în managementul operativ al afacerilor interne la Colegiul Național al Afacerilor Interne. Uite, domnule, ce lung e. Academia de Poliție Alexandru Ioan Cuza. Deci, un master de management la poliție, da? Mai are management la poliție, da? Okay, a fost inginer silvic la firma tatălui său, de vă spuseră mai devreme, de vă spuse și unul dintre ascultători. Este din februarie vicepreședinte la Agenția Națională pentru Arii Naturale Protejate. Tatălui este primar PNL al comunei Jegălia din Călăraș. El este președintele organizației de tineret a PNL Călăraș. Sunteți de seamă, el are 31 de ani. E un om tânăr, uite aici tot ce trebuie, scrie. Ok, bravo că este un om tânăr, dar întrebarea, ai spus la un moment dat că județul Brașov, hai să ne uităm un pic pe harta județului Brașov din punct de vedere al pădurilor. Deci, din 94 vorbesc de comuna Rucăr, care se află în județul Argeș, este fix granița dintre Argeș și Brașov. Cătălin s-a tăiat în ultimul hal, în ultimul hal. Deci pădurea aceea care era destul de deasă a ajuns acum să semene cu un subpodiș. Te cred. Tot vorbeam de județul Brașov. Te cred. De asta e important ca oamenii, îți mulțumesc tare mult, Andrei, de asta e important ca oamenii care sunt în funcția publică să-și facă treaba așa cum trebuie. Dar ce am văzut în ultimele două zile? Am văzut așa că oameni din funcția publică îi agresează pe activiștii și jurnaliștii care își fac treaba. După care am văzut că unul mai răsărit în funcția publică. Eu habar n-am dacă Berceanu este perfect sau nu. Dar ceea ce este foarte clar, că în imaginea oamenilor din țara asta, Berceanu era un om mai muncitor decât alții, sau că a făcut mai multe lucruri. Pentru mine a fost o uimire momentul în care am început să văd aproape zi de zi de zi de zi că sunt blocate la granițele României camioane cu gunoaie care veneau și aruncau aici, pentru că e mai ieftin să procesezi gunoi în România. Și acele camioane doar n-or fi venit doar anul ăsta. Eu cred că asta s-a întâmplat de ani de zile și că cineva a închis ochii sau i-a pus pe comisarii de mediu să închidă ochii. Despre asta e vorba, prieteni. Iar acesta e un domeniu atât de sensibil încât, încă o dată, domnul Cățu și stimatul PNL, domnule, n-aveți de unde să plecați de aici. O să aveți milioane în spate, o să fiți cei mai bogați oameni din lume, o să fiți cei mai, nu știu, oamenii cei mai deosebiți de pe pământul ăsta, dar o să muriți cu noi din cauza aerului. Înțelegeți că respirăm același aer, că rămânem fără aceleași păduri și că bem aceeași apă infectă? Că ne facem nouă asta? Adică nu mai e altă cale să faceți averi? Lăsați-i pe oamenii ăștia să lucreze. Ciprian, salutare, ești la România în direct. Salut,
Salutare, Cătălin, mă auzi? Da, te ascult. Mai dat puțin peste cap, mă gândisem să spun anumite lucruri acum. Da, spune-le. Nu fi emoționat. Nu. Vreau să sun ieri. Întrebarea de ieri era dacă autoritățile știau. Și clar știau și a fost o chestie voit, ca să mă exprim așa, dar închidem subiectul de ieri să nu ne întoarcem la el. Astăzi mă uitam și eu și ieri, de când mi se pare astăzi, am văzut treaba asta cu președintele Berceanu. Cred că se bate în gura de pomană. Asta este sentimentul meu. Oamenii vor să, și văd tot în spațiu media, oamenii protestează sau au opinii că de ce să intrăm în restaurant cu dovadă că ne-am testat, dar în schimb poluarea e la cote alarmante, pădurile se defrișează, oamenii iau bătaie pe nepusă masă. Sunt atâtea lucruri pentru care ar trebui să fim furioși și noi ne pierdem lucrurile, ne pierdem timpul cu așa zise chestii mai vizibile sau mai populare în momentul de față. Iar din punctul meu de vedere, clasa politică în momentul de față sau decizia politică este corectă. Cum ai spus-o și tu, asta se întâmplă într-o democrație, ai numiri politice la momentul nivelul respectiv. Întrebarea mea era următoarea. Putea să treacă Florin Câțu de chestiunea asta? Adică, să zic că, păi... Nu, că era presiunea, adică vă schimbă și pe ăla și până la urmă este presiunea banilor, cum spunea și domnul dinainte, este presiunea banilor, sunt mulți bani acolo, este o mafie foarte mare și e un ciolan de rost. Problema este alta, ce nu-și dau seama oamenii ăștia, că deciziile nu sunt luate chiar așa la voia întâmplării, este și orgolul ăla puterii, mai sunt chestii de genul ăsta, să iau de multe ori deciziile, dar deciziile sunt foarte bine analizate și cam simt unde se duce societatea. Problema este că în momentul în care se întreabă de ce rata de vaccinare este la 35% că oamenii nu vor să vaccineze, ăsta este principalul motiv pentru care oamenii nu vor să vaccineze, că nu au încredere în autoritățile care le recomandă. Corect. Pentru că tu ca autoritate în momentul în care faci asta, eu n-am nicio treabă, nu sunt susținătorul al niciunui partid politic, dar îmi plac anumiți oameni. Să mă ierte Dumnezeu, și făcut și drulă în anumite lucruri, dar din punctul meu de vedere, ce am văzut, ce am citit, ce am analizat, a fost un ministru, hai să zicem, aproape de competent. Tu când schimbi lucruri de genul ăsta, mai sunt acolo pe câțiva oameni care au fost prin guvern și nu dintre aia văzuți, sunt dintre aia nevăzuți. Până la urmă, tu puteai să dai un mesaj politic și fără să intri în oamenii aia care muncesc, că de obicei oamenii care sunt, se văd, nu sunt cei care fac munca. De foarte puțini miniștri sunt cei care iau deciziile. Sunt secretari, subsecretari și oamenii din spate care, din fericire, sunt mulți, chiar și în instituțiile astea pe care le hulim, care își fac treaba. Și vor să facă. Cunosc, am persoane care lucrează, persoane apropiate care muncesc și încearcă să rezolve lucruri. Din păcate, jocul politic este mult mai mare, interesul este mult mai mare și, practic, efectul cel mai mare e că noi, ca societate civilă, nu dăm doi bani pe mediu, pe păduri. Hai să fim serioși. N-avem nicio treabă. Nu vorbim, ne place să discutăm despre treaba asta, dar în realitate nu ne pasă, nu înțelegem. Ține de educație, în primul rând, efectele și așa mai departe. Și noi, pe de altă parte, efectul cel mai mare pe care îl resimțim a unei astfel de decizii se răsfrânge tot asupra situației actuale. De ce cineva care nu crede în politic, când vede lucruri de genul ăsta, ar mai avea încredere când iese Câțu și zice hai să ne vaccinăm? Și apropo, m-am furiat tare mult când de două săptămâni vorbim decât de congres, când el spune acum că o să caute vinovați, de ce nu avem nu știu câte mii de paturi la ATI? Păi omule, de ce nu suntem cu vaccinarea mai sus? Dar bine, o dau dintr-un la într-alt. Azi. M-am aprins. Păi, ne-am aprins mulți dintre noi că așa am văzut lucrurile în momentul acesta. Și e încă o dovadă din aia că, sau e încă un lucru din ăla care te destabilizează, care te pune la încercare. Spui, bă, până la urmă, de ce muncim noi aici? Asta e marea problemă. De ce încearcă unii oameni să-și facă datoria? Și Berceanu, așa cum era, poate era un exemplu pentru mulți lucrători, așa cum spuneai și tu, oameni care încearcă să-și facă datoria. Poate pas cu pas căpăta o formă de speranță și spunea, da mă, uite, să știi că cu asta închid, sunt foarte mulți oameni care, în momentul în care se schimbă clasa politică, își doresc să vină lideri cu adevărat care să-i lase să facă treabă. Asta e la orice numire. Sunt unii, marea majoritate e cu frică, hai să vedem dacă ne dă afară sau nu, dar sunt foarte mulți care, băi, poate cu ăsta o fi mai bine.
Da. Sunt mulți. Asta este scopul sau asta este lucru care pe mine mă face să merg mai departe, că în continuare nu suntem chiar atât de rău. Până la urmă, mulțumim lui Dumnezeu, trăim într-o democrație, nu trăim într-o dictatură și așa mai departe. Dar totuși, iarăși, e durerea aia foarte mare că practic ne întoarcem iarăși la aceeași vorbă. Clasa politică este asta pe care noi ne-am ales. Noi vrem lucrurile astea. Nouă nu ne pasă cu adevărat despre treaba asta. Ciprian, îți mulțumesc tare mult. Așa e. Multora dintre noi nu le pasă, dar celor care a mai rămas sau cei care vor să mai schimbe câte ceva, se vor uita cu atenție și la treaba asta. Mai sunt 3 zile până la Congresul PNL. Mă gândesc dacă se reface alianța asta PNL-USR+, ce faceți? Îl puneți pe Berceanu la loc sau cum se va întâmpla? Laurențiu, salutare, ești la România în direct. Bună, bună, Cătălin. Era o mișcare previzibilă să dea totul să reu afară, pentru că își asigură voturile din, își pună oamenii lui și o să se asigure voturile din Congres pentru chestia. Dar în altă ordine de idei, Berceanu este un caz fericit de om pus la locul potrivit. Pentru că marea majoritate celor puși în autorități abar n-au pe ce lume trăiesc. Eu spun din punctul de vedere, mă lovesc zi de zi de oameni din autoritate. Sunt la o firmă de... o firmă, în cazul care are capital integral de stat. Am reușit să duc firma asta de la în jur de 800.000 de euro la un plus de 60.000 de euro în 2019 înainte de pandemie și acum stau. Deci când mă duc la birou, dau cafele, fac grafice și stau. Pentru că nu primesc aprobări din autorități. De la autorități. Am înțeles. Și asta îți pune în pericol, bănuiesc, lucrul și afacerea și banii? Mie nu-mi pune în pericol, că nu sunt banii mei, sunt banii statului. Statul român pierde bani. Am înțeles. Adică, ca să fiu ipocrit, îmi iau banii degeaba. Am reușit să aduc un plus, să scot firma de la înființare, de când a fost înființată. Firma asta a pierdut 800.000 de euro pe an. În 2019, înainte de pandemie, am reușit să o am pe plus, să duc firma cu un plus de 60.000 de euro pe an, aproximativ, pe anul financiar 2019. Iar profitul și toată activitatea firmei se bazează pe niște aprobări de la o anumită autoritate publică. Și acolo oamenii nu mișcă nimic. Și acolo oamenii nu mișcă nimic. Sunt din useriști, peneliști, pesediști, care nu mișcă și nu mișcă nimic. Păi și voi nu stați de vorbă între voi? Adică nu îi întreb și după? Noi avem tute de hârtii depuse. Stăm degeaba de vorbă între noi, pentru că sunt niște chestii care sunt legale, normale, pentru niște aprobări care trebuie să le luate pentru a eficientiza și statul român a câștiga niște bani și nu se fac. Da, e rea credință? E rea voință? Sau eu nu vreau să fac niciun fel de comentarii. La atâta timp cât eu, de exemplu, am nevoie de o aprobare care la ei stă de 500 de zile pentru un anumit activ, ca să acel activ să poată aducă un beneficiu statului român și nu se ia acea aprobare care e o aprobare pur și simplu normală, în concordanță cu legea, nu cer nimic, că nu se întâmplă. Și stăm. Păi, și cum s-ar? Că voi știți mersurile astea între voi. Cum s-ar face? Cineva a blocat lucrurile astea? 500 de zile e un termen enorm. Păi, adică cine blochează lucrurile astea? Exact cine spuneai mai devreme. Politicul. Prin numirea aceștilor, numirea politică în fruntea administrațiilor statului, autorităților administrative ale statului. Cum sunt toate administrațiile. Da. Cum sunt toate autoritățile. Pentru că am spus, Robert Cianu, nu pot, sunt subiectiv pentru că îl cunosc și este un om de o ținută morală și foarte pregătit pentru funcția pe care a ocupat-o, dar într-un procent de 90%, cei care vin acolo, indiferent ce scrie în CV-ul lor, sunt niște habarniști. Deci sunt niște oameni care nu fac decât să se infiltreze în anumite consilii de administrație, pun mâna pe câte 5-6 consilii de administrație și normal că atunci când ai un consiliu în care cel mai mic, cea mai mică retribuție pe lună e de la 2500 de ron și se poate ajunge și până la 3000 de euro, e normal să te pui în fruntea unei autorități a statului
și să-ți aduci oamenii tăi care se infiltrezi în anumite poziții. Mulțumesc tare mult! Asta e una dintre dramele pe care le trăim. Nu știu în ce măsură o să vreți și o să vă convingeți vreodată că inclusiv voi o să trăiți mai bine dacă nu o să fiți chiori în țara orbilor. Aici este un semn către oamenii politici și autoritățile politice. Vreau să aud pe Ioana. Salut. Bună, bine v-am regăsit. Exact, eu nu vreau să spun orb, eu vreau să spun ignoranță. Mai de mult am auzit o expresie, ignoranța e o binecuvântare. Eu aș spune că ignoranța e o pacoste, pentru că dacă trecem pe drum, pe șoselele patriei, din Oradea până în București, șanțurile sunt pline de gunoaie. Asta nu le fac politicienii, deși și ei au partea lor de vină. Noi, partea noastră de vină este lipsa de solidaritate. În momentul în care un politician promite ceva și nu se ține de cuvânt, în urmă cu câțiva ani, un anumit președinte a promis 15.000 de specialiști. În momentul în care a trecut un an și acel proiect nu s-a pus în mișcare, oamenii trebuiau să fie solidari și să iasă în stradă să ceară detalii despre lipsa... Le-au cerut destul de tare. După 4 ani, partidul care l-a adus pe președinte n-a mai existat. E adevărat, cu prețul unor reforme destul de grele, sângeroase, să știi. Acolo s-a întâmplat ceva. Dar totul se poate face și pașnic, dacă oamenii ar fi solidari. Dar, din păcate, a spus-o Caragiale înainte, dacă o dăm anonim, mă semnez și eu. Și asta, din păcate, încă ne caracterizează. Lucrezi la stat sau la privat? Nu. Lucrez în particular și am avut, să zic, multe neajunsuri datorate, cu ghilimele de rigoare, bunei funcționări a sistemului. Autorizații, bănuiesc. Autorizații, exact. Documente. Exact. Da. Exact. Statul nu e făcut să ajute oamenii și nici măcar să-i controleze. Păi tocmai asta e. Odată ce plătești niște taxe, te aștept să fii respectat măcar. Ce bine ar fi. Da, Ioana, ți mulțumesc. Gabriel, tu o să tragi concluziile acestei ediții. Alo, bună ziua. Salutare. Ești la România în direct. Super, mulțumesc. Am puține emoții. Eu vreau să încep prin a-i mulțumi domnului Berceanu pentru ceea ce a făcut în scurtul lui mandat pentru noi, oamenii de rând. Și, să fiu sincer, sunt puțin dezamăgit, bine, extrem de dezamăgit de domnul Câțu și domnul Iohannis, că, să fim sinceri așa, domnul Câțu nu ar fi făcut toate chestiile astea fără îndemnul sau sub autorizarea lui domnului Iohannis. Și de ce zic că sunt dezamăgit? Pentru că eu munceam pe vasele de croaziere și aveam 3 ore libere în ziua respectivă și m-am dus și l-am votat. Și la legile din 2016 și din 2019. În 2014, na. Asta este, ne pare rău. Vreau doar să-i mulțumesc domnului Berceanu și e păcat pentru că pleacă, se pare, un profesionist. Și se pare că cei de la USR sunt așa, vânați ușor-ușor. A plecat domnul Vizante de la CFR, a plecat doamna din Delta Dunării, doamna Atena, care a fost alesă la fel prin concurs, pleacă domnul Berceanu, deci se pare că doar cei care sunt aleși prin concurs, oamenii competenți pe bază de CV-uri, sunt aleși ușor-ușor să plece. În schimb, cei de la PSD, domnul Iordache, toți sunt în aceleași posturi, Călduțe, Frumușele, cum a spus ascultătorul de mai devreme, pleacă ai voștri, vin ai noștri, noi rămânem tot ca... Na. Tot ca proștii era exprimarea respectivă. E chestia că, uitați, eu am terminat facultatea de administrație, cu tot cu master, și ca să te angajezi să revii acum din mediul public, din mediul privat în cel public, întâi de toate salariul este foarte slăbuț. Dar până la salariu sunt acele bariere birocratice. Te duci, ai un test, celălalt știe deja testul. Am văzut că cel de la superiorul, directorul de la funcționari publici, mi se pare că a fost demis și el. Da. Chiar când era de început de a pune toate testele, am văzut că unele ministere deja aprobaseră ca toate testele să fie aleatorii cu 5 minute înainte și a fost pusă la loc aceeași doamne, Vujulie, care când a fost retras a zis, domne, stați liniștit că eu tot mă duc undeva bine. Da, dacă ești la partid, ajungi undeva bine.
Hai să încheiem emisiunea de astăzi cu acest mesaj de la Francesca. Acesta nu este numele meu real. Îmi este frică să vă scriu cu numele real, așa că voi utiliza un pseudonim. Ascultând astăzi, adică ieri, emisiunea domnului Striblea referitoare la mafia pădurilor, am ajuns să compar ceea ce au întâmpinat activiștii de mediu cu ce mi s-a întâmplat mie foarte recent la concursul de angajare pentru posturile de consilier debutant și referent debutant vacante pe perioadă determinată, scoase la concurs de Casa Județeană de Pensii Iași. Știți că în toată țara au fost disponibile 1000 de posturi. Credeți cumva că în instituțiile publice se fac angajări în baza competențelor și abilităților? În niciun caz. Dacă era pe baza competenței, atunci poate reușeam să mă angajez. Am învățat pentru proba scrisă, am luat 90 de puncte. Știam legislația din bibliografia de concurs, dar în schimb nu știam că trebuie să ai recomandări de la persoane cu influență pentru a fi notat la interviu cu un punctaj mare care să te ducă la a te număra printre candidații admiși. La interviu am fost notată cu mai puțin, 50 de puncte. Locurile, ce fel de interviu a fi acela în care ești întrebată ce lucrezi, pe cine cunoști, ce stare material ai și dacă poți căra dosare. Acolo un anunțul de concurs scria că la interviu se vor verifica competențele și abilitățile și se dădea de înțeles că acest concurs va fi pe bune. Este durerea uneia dintre ascultătoarele noastre exprimată aici ca să înțelegem mai bine cum funcționează funcția publică din România. O poveste la care ne întoarcem. România în direct se încheie aici. Eu sunt Cătălin Striblea. Spor la treabă! Participă la România în direct de luni până joi de la ora 13:15 la Europa FM.